Ce fredonezi, că așa bine sună. Stai un pic să mă gândesc. Oare de unde știu melodia asta? Bă, nu știu exact. Dar cum nu știi dacă ai reușit să reții melodia? Știu, e din filmul ăla de seară de la Pro TV. Parcă n-aveai televizor. Da. Pămuntea, cântă și la Emil melodia. Bă, stai că îmi pare cunoscută. De unde știu eu melodia asta? Cred că de la radio. Na bine, mă, dacă nu vreți să-mi ziceți. Oare de unde știu melodia asta?